Dacă ai pulsul ridicat, suferi de hipertensiune arterială, boli de inimă, obezitate, diabet, cancer, boli autoimune, alergii sau orice altă afecțiune cronică, îți voi oferi în acest video o explicație alternativă a cauzelor problemelor tale de sănătate și, poate, conștientizându-le, vei găsi câteva soluții de rezolvare totală sau măcar parțială. Îți voi spune cât de mult a influențat relația cu mama ta, cu rudele, cu mediul în care ai trăit, care sunt cele mai frecvente 6 frici și în ce fel te afectează gândurile și emoțiile. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, cercetător independent, nu scriu articole complicate, ci îți prezint informațiile științifice complicate pe limba ta. Dar, ca de fiecare dată, te rog să ții cont că acest material este doar pentru informare generală și nu înlocuiește un examen medical propriu-zis. Știm deja că stresul se află la originea multor afecțiuni, dar ce este stresul și de ce unii oameni sunt mai stresați decât alții? Orice vietate în viața de zi cu zi oscilează între două situații. Fie este în pericol și trebuie să se apere, să fugă sau să lupte, fie este liniștită, doarme, se odihnește, digeră hrană, își regenerează organismul. Astfel, cele două sisteme, fight or flight și rest and digest, adică luptă sau fugi, respectiv odihnă și digestie, funcționează alternativ într-un anumit echilibru, sau așa ar trebui. Însă, dacă predomină mai mult sistemul nervos simpatic, luptă sau fugi, așa cum se întâmplă în cazul majorității, considerăm că predomină stresul. Adrenalina, noradrenalina, cortizolul, angiotensina, aldosteronul au rolul de a ne salva viața în situații de pericol. La fel ca orice alt hormon, ei se leagă de niște receptori care se găsesc peste tot în organism. Dacă hormonii sunt produși în cantitate mare pentru mult timp, receptorii lor se adaptează și este nevoie de o cantitate din ce în ce mai mare din acel hormon. Uite un exemplu. Dacă stimulăm mult timp secreția de insulină prin mâncat frecvent, zahăr, stres, receptorii pentru insulină devin rezistenți și pancreasul va fi nevoit să producă din ce în ce mai multă insulină, fenomen numit și rezistență la insulină sau scăderea sensibilității la insulină. În final, după mulți ani, pancreasul se epuizează, nu mai poate produce suficientă insulină și apare diabetul de tip insulinodependent, adică insulina trebuie adusă din exterior. Acum, hai să ne întoarcem la origini, să vedem care sunt cauzele. Dacă mama a fost stresată în timpul sarcinii sau după naștere, dacă s-a simțit în pericol, dacă nu a fost suficient de protejată de către tată sau de către mediul social, dacă au existat conflicte, certuri, agresiuni, a transmis această stare și copilului. Dacă însuși copilul a fost abuzat, agresat fizic sau verbal, a fost criticat excesiv, a fost abandonat, a experimentat pentru o lungă perioadă mai multe emoții negative decât pozitive, a fost expus astfel la o cantitate mai mare de hormon de stres. Un astfel de copil antrenat în luptă sau fugă, fie alege lupta și va fi tentat să aibă o viață agitată, cu un nivel mai mare de adrenalină și cortizol, va fi predispus la acțiuni riscante, aventuri, sporturi extreme, violență fizică sau de limbaj, va avea relații toxice în care va fi agresor, va avea o predispoziție mai mare să comită acte antisociale, să devină dependent de fumat, de alcool, de droguri, de jocuri de noroc, orice îi poate furniza mai multă adrenalină, pentru că receptorii vor mai multă, din ce în ce mai multă adrenalină. Sau, dimpotrivă, dacă sistemul este epuizat de luptă, va alege fuga, va fi extrem de anxios și va deveni victimă. Într-un astfel de scenariu care se derulează timp de zeci de ani, hormonii de stres care cresc presiunea arterială, pulsul, glicemia, cauzează hipertensiune, boli de inimă, cancer, diabet. În același timp este afectat sistemul digestiv. Fluxul de sânge de la nivelul stomacului, ficatului, pancreasului și intestinelor este scăzut. Hrana nu se mai digeră bine și apar problemele de tip balonări, reflux gastroesofagian, inflamație intestinală, colon iritabil, carențe nutriționale, etc. Pentru problemele medicale există o anumită predispoziție genetică, dar pe lângă asta putem vorbi și de o expresie epigenetică, adică activarea anumitor gene în funcție de factorii de mediu. Asta înseamnă că este mult mai important mediul în care a trăit cineva și ce gene s-au activat. Dacă acel copil a crescut într-un mediu toxic, cu agresiune, anxietate, frici, pe care le-au trăit și părinții lui, el își va activa mai mult genele sistemului adrenergic, pentru a fi pregătit într-o lume ostilă. Dacă părinții au avut hipertensiune, cel mai probabil nu au știut la rândul lor cum să-și gestioneze conflictele. Au mâncat nesănătos, au consumat alcool sau au avut alte comportamente nocive pe care copilul le-a imitat. Dacă te-ai regăsit în această descriere, scrie mai jos în comentarii pe scurt povestea ta. Ok, și acum poate mă întrebi ce este de făcut.
În primul rând să conștientizezi de unde ți se trage, să găsești cauza și să rezolvi acele conflicte, să înțelegi și să nu judeci, pentru că și cei care ți-au fost poate agresori au fost victime la rândul lor. Victimele unei societăți care așa s-a construit, pe frică, pe constrângere, pe modelul bătaia e ruptă din rai. Să înțelegi că epigenetica funcționează și dacă schimbi mediul, vei schimba și genele care se activează. Oamenii sunt ființe sociale și marea majoritate a problemelor noastre sunt determinate de relațiile disfuncționale cu cei din jur. Pe verticală, relațiile cu părinții, copiii, șefii sau subordonații. Pe orizontală, cu partenerul de viață, frați, surori, verișori, prieteni, colegi. Sau pe diagonală, cu unchi, mătuși, nepoți, etc. Vezi ce conflicte te macină și fă primul pas către înțelegere, iubire necondiționată, iertare și recunoștință. Iertarea și recunoștința le faci pentru tine, pentru ca tu să-ți activezi genele pozitive și să te încarci cu substanțe benefice, precum oxitocina și serotonina, și să scazi astfel nivelul hormonilor de stres. Uite, poți exprima puțină recunoștință apăsând butonul de like. Apoi, conștientizează-ți fricile pe care le-ai trăit sau care încă te mai afectează și iată-le pe cele mai frecvente 6 dintre ele. Te rog să-mi scrii mai jos în comentarii pe care dintre ele le bifezi. 1. Frica de critică, poate una dintre cele mai importante. Dacă ai fost criticat excesiv în copilărie, dacă ai avut părinți pisălogi, dacă ai fost umilit, dacă ai fost pus în situații jenante. Apoi, este frica de abandon, dacă ai fost părăsit, dacă te-ai simțit neajutorat. Frica de sărăcie, dacă ai râvnit la ceva ce poate colegii tăi au avut și tu nu. Frica de boală, dacă ai avut rude apropiate care au suferit afecțiuni grave, boli de inimă, cancer și eventual au decedat din această cauză. Frica de bătrânețe, dacă simți că viața a trecut pe lângă tine și n-ai trăit destul, dacă nu te-ai bucurat suficient de tinerețe. Conform cântecului, pușca și cureaua lată, ce bărbat eram odată și poate acum crezi că nu mai ești. Frica de moarte, dacă ai trecut printr-o situație limită sau oameni apropiați au sfârșit tragic într-un accident. Frica de înălțime, frica de nec, frica de avion. În general, o persoană cu cât are mai multe din aceste frici asociază și mai multe alte fobii. De insecte, de spații închise, cum este claustrofobia, sau de spații prea largi, cum este agorafobia. Mai nou, în ultimii ani a apărut o nouă frică, germofobia, frica de microbi și este mai frecventă la persoanele care au cât mai multe din celelalte frici. Acestea au sistemul imunitar mai scăzut și se vor îmbolnăvi mai grav chiar dacă se păzesc mai mult. Pneumococcus, Streptococcus, Staphylococcus and other assorted coccuses. După ce identifici aceste cauze care ți-au cauzat producție excesivă de hormon de stres, schimbă-ți gândirea. Cum gândești, cum acționezi și cum te simți este personalitatea ta. Dacă vrei să schimbi ceva în viața ta, trebuie să te schimbi pe tine. Procesul schimbării este procesul trecerii de la o persoană familiară cu tine, cea care s-a obișnuit să gândească într-un fel, să acționeze într-un fel și să se simtă într-un fel, și să faci un pas în direcția unei persoane care face alte alegeri, care gândește diferit, care se comportă diferit, vorbește diferit și se simte diferit. Atunci când începi să gândești, să acționezi și să te simți diferit, cercetările arată că apar schimbări și în biologia ta. Hormonii se schimbă, fluidele corpului se schimbă. În loc de resentimente, vinovăție, rușine, apatie, frică, răzbunare, ură, mândrie, disperare, regret, începi să trăiești cu sentimente de curaj, acceptare, iubire, iertare, înțelegere, recunoștință. Corpul tău se va scălda în alți hormoni care vor modifica organismul. Și dacă faci asta cu consecvență, perseverență, de multe ori, într-o perioadă suficientă de timp, devii altcineva, atât hormonal cât și biologic. Iar bolile rămân în vechea persoană, cea care are hormon de stres, glicemii mari și hipertensiune. Dar noua persoană care este scăldată în altfel de fluide se vindecă. Poate nu chiar atât de repede, poate nu chiar atât de simplu, dar dacă o viață întreagă ai fost îmbibat în fluide negative, este mai mult de muncă. Cum poți învăța să-ți schimbi gândurile? Citește, educă-te, muncește. Ieși din zona de confort, schimbă mediul, rupe legăturile toxice care te trag înapoi, îndepărtează-te de persoanele negativiste, apelează la ajutorul unui specialist. Adu în viața ta activități relaxante, stai mai mult în natură, înconjoară-te cu prieteni noi care gândesc diferit. Apucă-te de sport, mănâncă sănătos, în liniște, nu te intoxica cu știri și fă post intermitent. Asigură-te că ai un somn sănătos și pune în practică cât mai multe din sfaturile pe care le ofer în acest proiect educațional. Vindecarea este posibilă doar prin tine.
nu din exterior. Acest video a fost realizat cu sprijinul Coolgraphy, iar dacă ți-a plăcut, înseamnă că ți-a crescut serotonina și dopamina. Arată-ți recunoștința printr-un like și trimite-l și prietenilor tăi ca să îi ajuți și pe ei să-și ia sănătatea în propriile mâini și să-ți crești astfel și nivelul tău de oxitocină. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și ne revedem în următorul video.